Bun găsit! Bun găsit! Iar din nou sunt aici eu. Ce faceți cu superbitatea asta? Și azi o să... stai căcat! Adică nici n-am căzut, doar am făcut așa. Hai. Azi o să ne plimbăm cu bicicleta. Așa. Ne plimbăm cu bicicleta. Ne plimbăm. Ne plimbăm cu bicicleta. Și... hai. Să vedem ce iese. Dar mai întâi... vreau să vă spun ceva. Cu superbitatea asta care o am eu aici, sunt un pic cam răcit. Rock Reed, sau nu știu cum se cheamă asta, că nu înțeleg. Hai că nu înțeleg, doar am făcut și o schimb cu cineva. Dar mai întâi de asta vreau să vă spun ceva. Nu uitați să dați un like, un subscribe și un clopoțel. Și eu mă duc acum la după cineva și nu știu ce o să iasă. Hai. Eu filmez din mână, că n-am GoPro din ăla, am decât șapca în cap. Și o să-mi iau eu un GoPro din ăla, o cameră de filmat, un card. Și ai. E un din ăsta, nenorocit din ăsta. Hai. Nu uitați, sunt un pic cam răcit. Nu știu ce se vede de soarele ăsta. Nu înțeleg nimic. Ne uităm stânga-dreapta, încolo. Uitați aici. Și superbitatea asta. Uite aici lucrează mama. Și ne ducem. Ca să nu cădem, că merg într-o mână. Hai că cădem noi dacă e. Niciodată să cădem noi. E fi un moment lent. Wow! Hop! Dar am făcut așa. Și ne plimbăm pe aici. Și dăm aici o stânga din asta frumoasă. Facem niște scheme din astea pe aici, care la unei suspensii este 9 suspensii, față, spate, niciuna. Uitați, stați un pic, că vă arăt acum. Uitați. Am aici un nenorocit din ăsta, care îmi țin eu sculete în el.
adică aproape n-am nimic. Și ne plimbăm noi așa frumos și îmi cade telefon. Glumeam. Doar ți-ați văzut acum a fost ceva wow. Stai să pun frân aici, că vine o mașină. Oh, stai că vrea să intri în coace. Eu iau un col. Mai vine cineva? Nu. Așa. Am intrat în fundătură. Adică eu doar vreau să vă arăt că eu am mai fost pe aici. Dar încoace avem voie. Dacă vreți, merg și prin Iore. Merg. Hai că îi merg eu prin Iore, că nici nu mă lasă, mă. Asta e, că haide. Hai, da? Să mergem. Așa. Aici ne întoarcem sau o luăm încolo? O luăm încolo. Haide. Tip. Tip. Filmam un vlog pe YouTube. Ce viteză! Într-o mână. Acum să vedem, vine asta mașina, da. N-are cum să nu vină. Mai vine una. E să o vedeți. S-a dus încolo. Hop! Și ne-am urcat pe bordură. Hop! Am căzut după bordură. Acum să ne urcăm pe bordură. Mamă, ce scary a fost.